mincinoasele, pentru mincinoși, pentru actorii fără scenă, care joacă roluri ieftine în viețile altora. Eu nu uit, eu observ. Și când cade masca, nu mai e loc de replici. Vă știu tiparul, intrați curați, cu discurs de salvator, cu ochii umezi și povești grele. Vă dați loiali, vă dați frați, vă dați sprijin când lumea pare strâmbă. Mă face să rup punți, mă face să întorc spatele la oameni vechi, sub pretextul că știți voi mai bine. Și eu ajut că așa sunt, direct, fără calcule ascunse. Dar voi construiți haos, mă izolați subtil, îmi șoptiți o trăvârfine până ajung să mă cer cu toți. Și când ați luat ce v-a trebuit, timp, energie, acces, vă dați arama pe față. Nu din greșeală, ci din obicei, pentru că asta sunteți ambalaj strălucitor. Mi-e-ți rugine. Mincinoasele, mincinoșii, perversi din ziua de azi, se dau ce nu sunt, jură ce nu pot, promit ce nu țin. Și când cade masca, rămâne golul. Vă victimizați când sunteți prinși, întoarceți vina, manipulați subtil. Nu asta am vrut să spun. Ai înțeles greșit. Eu doar am încercat să te ajut. Nu, ați încercat să controlați, să mă faceți dependent de validarea voastră, să mă puneți împotriva celor care mă cunosc de ani, să mă transformați în armă pentru războaiele voastre mici. Dar eu nu sunt pion, nu sunt instrument, nu sunt extensia frustrărilor voastre. Când cineva te face să te îndepărtezi de toți cei care ți-au fost alături, nu e iubire, nu e prietenie, e strategie. Și strategia voastră e slabă, pentru că se bazează pe minciuni repetitiv. Azi un adevăr distorsionat, mâine o poveste adaptată, poi mâine o altă mască. Dar știți ce rămâne constant? Golul din spatele ochilor voștri. Mincinoasele, mincinoși, actori fără talent, se dau loiali, se dau curați, dar trădează elegant. Și când cade masca, nu mai e nimic. Acum nu mai reacționez, nu mai explic, nu mai confrunt. Vă las să vorbiți, vă las să vă expuneți singuri, pentru că timpul face ce eu nu mai trebuie să fac de mască. Nu mă mai cer cu nimeni pentru voi, nu mai rup legături pentru discursuri dramatice. Nu mai salvez pe nimeni care își sabotează singur realitatea. Dacă ești fals vei aluneca, dacă ești pervers în intenții vei fi prins de propriile scheme. Eu nu mai intervin, eu doar mă retrag. Și când mă retrag, nu e pauză, e final. Nu există rondă 2, nu există hai să vorbim, nu există reabilitare pentru caractere duble. Cine e real rămâne, cine joacă teatru se prăbușește sub propriul decor. Nu mă mai impresionează lacrimi, nu mă mai mișcă jurăminte, nu mai cred în discursuri bine repetate. Am văzut prea mult și am învățat. Cine te separă de toți ca să te aibă doar pentru el, nu te iubește, te controlează. Mincinoasele, mincinoșii, mincinoasele, mincinoasii, mincinoasele, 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 mincinoșii, mincinoasele, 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 mincinoasele. Nu mă mai impresionează. Mincinoasele, nu mai am ură, nu mai am furie. Mincinoasele, am claritate și claritatea nu țipă, nu imploră, nu explică, doar taie definitiv.
mincinoasele. Pentru mincinoasele. Pentru mincinoasele. Pentru mincinoasele.